Pacea Domnului, dragii mei, mă bucur că putem să ne întâlnim din nou. Ieri nu am reușit să fac o transmisiune directă, pentru că de dimineață ieri am predicat aici la Biserica Baptistă din Mucacevo, prima biserică din regiunea aceasta, și biserica a fost plantată cu 110 ani în urmă, în 1910. Deci biserica de aici este de aceeași vârstă cu Biserica Baptistă din Chișinău, pentru că Biserica Baptistă din Chișinău, prima Biserică Baptistă din Chișinău, a fost plantată tot așa în 1910. Am predicat un mesaj despre aceea cum să ținem dreptarul învățăturii sănătoase. Și ne-am făcut o provocare la toți oamenii să citească Biblia în întregime până la Anul Nou sau cei care nu reușesc până la Paște. Și tare m-am bucurat să văd un răspuns așa de frumos din partea lor. Oamenii au răspuns provocării și mulți au și început. Iată, chiar am primit o mărturie despre niște tineri. Un tânăr dintre cei care fac florbol din ucenicii lui Serghei mi-a spus că a luat hotărârea că va citi Biblia în întregime timp de o săptămână. El vrea săptămâna aceasta să o dedice citirii Bibliei, mai ales a fost inspirat când i-am zis că pentru citirea Bibliei unui om îi trebuie 74 de ore. S-a făcut odată la Kiev așa un eveniment foarte interesant, a fost citită Biblia fără întrerupere. Tot câte o persoană citea un capitol, au fost chemați lideri din întreaga Ucraina, din diferite confesiuni și a luat 74 de ore ca să fie citită Biblia în întregime fără oprire. Și iată, el a primit provocarea, tânărul acesta, și acum el vrea să o citească. După masă, tot ieri am sărbătorit și ziua de naștere a lui Serghei, așa că Serghei este foarte fericit. Vineri s-a născut Barnaba, ieri a fost ziua lui de naștere, am sărbătorit cu prietenii lui și mi-a plăcut că i-au dăruit un tort și pe tortul acela era scris și în toate limbile era scris tatăl, ded, papco, tatco în limba ucraineană și era scris și tăticu în limba română, așa că ne-am bucurat. După masă am fost împreună cu pastorul celelalte biserici baptiste de aici din oraș, cu Timofei Dymchenko. Am mers în satul Poroșcovo. Poroșcovo este un sat de români. Aici în Zacarpatie sunt 70.000 de români. Sunt 9 biserici baptiste române și am mers în satul Poroșcovo, unde se află cea mai mare biserică română, au în jur de 100 de membri. Și apropo, am făcut și așa un fotoreportaj, un articol care trebuie să apară pe site-ul Moldova Creștină. Nu știu dacă nu a apărut încă, nu am reușit să verific, dar dacă nu a apărut încă, atunci foarte curând va apare. Mâine dimineață, cred că, sau mâine cel târziu până în seară, va trebui să apară articolul și cred că o să-l găsiți toți interesant, pentru că eu am scris în articolul acesta lucrurile care le-am aflat acolo, lucruri foarte interesante despre oamenii aceștia, posibilități de misiune veți afla din articol și m-am bucurat pentru că 8 persoane s-au hotărât să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos. Acolo au un număr foarte mare de copii și vă zic, sunt posibilități mari pentru misiune în satul acela. Acum, ieri când stăteam la ziua de naștere a lui Serghei, am avut o discuție cu un tânăr, o discuție interesantă și iată, tânărul acesta mi-a spus că el a făcut acum, în căutările lui spirituale, a făcut o prioritate din a învăța să trăiască sub călăuzirea Duhului Sfânt, sub cărmuirea Duhului Sfânt. Vrea să învețe să se lase totdeauna călăuzit, cărmuit de Duhul Sfânt. Am avut o discuție interesantă și m-am gândit că este un subiect important pe care trebuie numai decât să-l abordez și cu dumneavoastră, cu toți. Deci, de fapt ați văzut deja subiectul. Deci, cum poți fi călăuzit de Duhul Sfânt? Ce este călăuzirea aceasta a Duhului Sfânt? Haideți prima dată să explic termenii ca să înțelegem toți bine despre ce vorbesc. Dar, apropo, stați, am luat de acolo și un reportaj video, așa scurt, și vreau întâi să vă invit să ascultăm reportajul acesta a pastorul Ion Patrașcu, împreună cu soția lui, cu Gabi. Ei fac o lucrare deosebită, timp de 10 ani slujesc acolo și iată, fratele Ion a făcut o prezentare a unei nevoi și eu vă pun
acum să o aflați și după aceea mă întorc înapoi și discutăm subiectul nostru. Cu ajutorul Domnului am ajuns momentul când să putem oferi condiții pentru copii în sala de orchestră. Avem ceva instrumente aici la Fărușcovo. A mai rămas cel mai greu, de fapt, să ne rugăm ca Domnul să ne trimită și învățători de muzică în mod special, pentru că la copiii din Fărușcovo le place să cânte, numai n-are cine să-i învețe. Și instrumente aveți mandoline, da? Avem, da, mandoline, Ghitări și astea ce tot mandoline sau... Da. Mandoline și ghitări. Deci cineva care ar putea să facă două acordioane și ceva, 2-3 ionici. Numai nu avem oameni cu care să facem lucrarea asta. Deci este nevoie de o persoană care ar veni aici să poată pune împreună o orchestră, să învețe muzică pe copii aici în Parașov. Cel mai tare ne doare de lipsa de personal. Bine, deci ați ascultat nevoia și dacă vă pune Dumnezeu pe inimă, dar vă zic în articolul care l-am scris, am prezentat mai mult, cu mai multe detalii, reveniți neapărat pe site-ul Moldova Creștină și veți găsi articolul. Apropo, pe site-ul Moldova Creștină sunt foarte multe articole la multe subiecte, multe răspunsuri la întrebări. 10 ani am scris pe site în fiecare zi, dând răspuns în formă text la o întrebare din Biblie. Așa că cu siguranță veți găsi acolo multe răspunsuri care vă vor ajuta în căutările dumneavoastră duhovnicești. Acum însă ne întoarcem la subiectul nostru și anume, haideți să vedem cum poți fi călăuzit de Duhul Sfânt. Dar haideți prima dată să explicăm ce înseamnă călăuzirea aceasta a Duhului Sfânt. Deci iată, atunci când un om crede din toată inima în Domnul Iisus Hristos, atunci are loc nașterea din nou a acestei persoane și la nașterea din nou omul primește Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Dumnezeu vine să locuiască în inima acestui om. Și odată venit Duhul Sfânt aici, Duhul Sfânt este cel care îl călăuzește pe om pas cu pas, îl călăuzește în ceea ce trebuie el să facă. Dumnezeu așteaptă și Dumnezeu vrea ca fiecare creștin să învețe ascultarea aceasta de Duhul Sfânt și fiecare creștin totdeauna să se lase călăuzit de Duhul Sfânt. Și iată, ca să fii călăuzit de Duhul Sfânt, Duhul Sfânt totdeauna te îndeamnă să faci ceea ce este scris în Cuvântul lui Dumnezeu. Duhul Sfânt este cel care te ajută să înțelegi conținutul, adevărul din Cuvântul lui Dumnezeu, apoi te îndreaptă în mod practic, particular la fiecare situație, cum să aplici Cuvântul lui Dumnezeu. Duhul Sfânt este cel care îți trezește cugetul tău și te motivează să faci aceste lucruri după voia lui Dumnezeu. Te motivează continuu să mergi și să faci voia lui Dumnezeu. Și trebuie să recunoști voia aceasta, să recunoști vocea aceasta a Duhului Sfânt, să cunoști când îndemnul acesta a Duhului Sfânt, direcția în care te duce El și iată, doar atunci când înveți lucrul acesta, atunci trăiești o viață deplină creștinească. Viața devine foarte interesantă. Ai o viață împlinită creștină, asta îți aduce bucurie, te umple de bucurie sfântă, atunci ești cu adevărat folosit de Dumnezeu într-un chip uimitor ești folosit de Dumnezeu și atunci nu ți este viața în niște culori palide. Cum vezi mulți creștini care au o viață foarte plictisitoare, ei zic că sunt creștini, dar viața lor de credință este una plictisitoare, una în culori închise, una lipsită de bucurie, o viață lipsită de împlinire. Și iată, aceștia sunt oameni care ei nu trăiesc sub călăuzirea Duhului Sfânt, nu se lasă călăuziți, cărmuiți de Duhul Sfânt și oamenii aceștia, mulți din ei nici nu știu ce este asta, nici nu vor să învețe asta. Ei, iată, tocmai despre aceea eu vreau să vorbesc în seara aceasta, cum să înveți să trăiești călăuzit de Duhul Sfânt și vreau să punctez câteva momente foarte importante care te vor ajuta să devii un om călăuzit de Duhul Sfânt. Viața cu călăuzirea Duhului Sfânt este deosebit de importantă, deosebit de frumoasă. Eu am mai făcut un mesaj, am predicat un mesaj la Biserica Speranța din Chișinău despre
umblarea prin Duhul Sfânt. Și iată, mesajul acesta îl puteți găsi, el este pe site la noi. Chiar vreau să rog pe cineva care ascultă mesajele, dacă îl puteți găsi acum pe canalul Moldova Creștină și să-l puneți aici la link. Acolo am dat și niște exemple personale, cum eu m-am lăsat călăuzit de Duhul Sfânt sau când nu m-am lăsat călăuzit de Duhul Sfânt, ce s-a întâmplat. Deci iată, vă rog să ascultați acela, dar aici eu voi puncta câteva momente importante pe care nu le-am spus în acel mesaj, însă totuși vreau să trec prin textele biblice unde se vorbește despre călăuzirea Duhului Sfânt. La Romani, capitolul 8, Apostolul Pavel, de la versetul 1, începe astfel. Vă rog să urmăriți împreună cu mine. Deschideți Biblia, sper că aveți un caietel. Iată, eu totdeauna v-am rugat să aveți un caiet, să aveți Biblia, deschideți Biblia, să aveți totdeauna Biblia în față și urmăriți împreună cu mine tot ceea ce vă spun din Biblie. Deschideți cu pixul, faceți-vă notițe, pentru că în felul acesta noi învățăm din Cuvântul lui Dumnezeu și verificați orice cuvânt îl spun eu dacă este scris așa și numai decât verificați oricine vine să vă învețe ceva despre Dumnezeu, verificați cu Biblia. Haideți acum să mergem. Romani, capitolul 8. Iată, în epistola aceasta către Romani, capitolul 8, mă întreabă cineva dacă voi răspunde la întrebări la sfârșit. Da, voi răspunde. Puteți scrie întrebările voastre, nu uitați să puneți semnul întrebării la sfârșit sau chiar poate cu majuscule să scrieți la început întrebare ca să mă atrageți mie atenția, pentru că din moment ce sunt multe comentarii, să nu scăp cumva întrebarea voastră, să o pot vedea bine. Bun, la Romani, capitolul 8, spune așa, de la versetul 1. Acum, dar nu este nici o osândire. Osândire înseamnă condamnare. Nu este nicio condamnare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Auziți, de la oamenii care sunt în Hristos Iisus, înseamnă oameni care au crezut din toată inima în Iisus Hristos și au luat decizia să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos, să urmeze învățătura Lui. De la oamenii aceștia se așteaptă să trăiască după îndemnurile Duhului Sfânt. Și îndemnurile Duhului Sfânt sunt puse în contrast cu îndemnurile firii noastre pământești. Firea noastră pământească ne îndeamnă la lucruri care sunt contrare Duhului Sfânt. Și noi trebuie să le recunoaștem. De la noi se așteaptă să recunoaștem unde ne îndeamnă pe noi Duhul Sfânt să mergem, încotro ne îndreaptă, încotro ne călăuzește și atunci să trăiești după îndemnurile Duhului Sfânt înseamnă să mergi în direcția aceea, să faci faptele care te îndeamnă Duhul Sfânt. Așa, în felul acesta să procedezi, așa să mergi înainte. În adevăr, zice, legea Duhului de viață în Hristos Iisus m-a izbăvit de legea păcatului și a morții, zice Pavel, căci lucru cu neputință legii, întrucât firea pământească o făcea fără putere. Dumnezeu a osândit păcatul în firea pământească, trimițând din pricina păcatului pe însuși Fiul Său într-o fire asemănătoare cu a păcatului. Pentru ca porunca legii Vechiului Testament să fie împlinită în noi, care trăim nu după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Auziți? Deci când vine cineva să te învinuiască că, uite, creștinii nu mai împlinesc legea Vechiului Testament, ascultați foarte atent ce spune Apostolul Pavel. Apostolul Pavel spune că doar oamenii care trăiesc după îndemnurile Duhului Sfânt, doar în oamenii aceștia este împlinită porunca legii sau esența legii, pentru că oamenii s-au ocupat de lucruri care sunt așa de secundară importanță și le dau o mai mare importanță, dar pierd esența legii. Iată, zice, esența legii lui Dumnezeu sau porunca legii lui Dumnezeu este împlinită în oamenii care trăiesc după îndemnurile Duhului. Deci Duhul totdeauna te va îndemna să faci ceea ce vrea Dumnezeu, voia lui Dumnezeu. În adevăr, zice, cei care trăiesc după îndemnurile firii pământești, citesc de la versetul 5, ei umblă după lucrurile firii pământești. Și mai târziu voi da citire care sunt anume aceste lucruri ale firii pământești după care umblă ei. Zice, oamenii care trăiesc după îndemnurile firii pământești, ei umblă după lucrurile firii pământești. Pe când cei care trăiesc după îndemnurile Duhului, ei umblă după lucrurile Duhului, ei umblă după lucrurile duhovnicești. Umblă înseamnă caută, tind, perseverează, fac efort să obțină lucrurile acestea. Deci ei doresc foarte mult lucrurile acestea duhovnicești, lucrurile Duhului Sfânt, ei perseverează și ei vor să ajungă la aceste lucruri. Și apoi zice, umblarea după lucrurile firii pământești este moarte, pe când umblarea după lucrurile Duhului este viață și
pace. Asta îi aduce unui creștin umblarea după lucrurile Duhului Sfânt. Când se lasă călăuzit de Duhul Sfânt, asta îi umple viața cu pace, asta îi umple viața cu bucurie. Fiindcă umblarea după lucrurile firii pământești este vrăjmă și împotriva lui Dumnezeu. Căci ea, umblarea aceasta după lucrurile firii pământești, ea nu se supune legii lui Dumnezeu și nici nu poate să se supună. Deci cei ce sunt pământești, ei nu pot să placă lui Dumnezeu. Voi însă, el se adresează la creștinii din Roma. Zice, voi creștinii din Roma, voi nu mai sunteți pământești, ci duhovnicești, cu condiția, dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în adevăr în voi. Dacă nu are cineva Duhul lui Hristos, nu este al lui. Deci nu poate ajunge în împărăția cerurilor un om care nu a primit Duhul lui Hristos. Și omul care a primit Duhul lui Hristos, el prin definiție devine duhovnicesc pentru că a primit Duhul lui Hristos. Omul acesta devine sfânt pentru că a primit Duhul lui Dumnezeu. Acum, de la omul acesta se așteaptă să trăiască după îndemnurile Duhului Sfânt. Vezi, ești prins între două, îndemnurile firii tale pământești, pentru că tot într-o fire pământească trăiește acum și firea te îndeamnă la lucruri rele. Pe când Duhul Sfânt te îndeamnă la lucruri duhovnicești. Și de la un creștin se așteaptă nu să stea pe loc, nu prins între celelalte, nu la cumpănă totdeauna și nu știe încotro să apuce cu lucrurile firii pământești sau să urmeze lucrurile Duhului Sfânt. Nu spune, nu sta pe loc, nu sta la cumpănă, nici nu merge după lucrurile firii pământești, nici nu sta pe loc, ci aleargă după lucrurile Duhului Sfânt. Asta trebuie să-l intereseze pe un creștin și asta trebuie să fie prioritatea lui. Și încă o dată accentuez, dacă nu are cineva Duhul lui Hristos, nu este al lui Hristos, nu este creștin. Omul care nu are Duhul Sfânt, așa un om nu este creștin și nu trebuie să-și facă niciun fel de iluzii, pentru că un astfel de om nu va moșteni împărăția lui Dumnezeu, nu va intra în împărăția lui Dumnezeu un astfel de om care nu are Duhul Sfânt. Acum, în continuare, spune așa, și dacă Hristos este în voi, trupul vostru, da, este supus morții din pricina păcatului, dar Duhul vostru este viu din pricina neprihănirii. Și dacă Duhul celui ce a înviat pe Iisus dintre cei morți locuiește în voi, adică Duhul lui Dumnezeu, dacă El locuiește în voi, atunci Cel ce a înviat pe Hristos din morți vă va învia și trupurile voastre muritoare din pricina Duhului Său care locuiește în voi. Auziți? Deci Duhul acesta Sfânt pe care îl avem noi, El este arvuna răscumpărării noastre. Deci Duhul Sfânt este garanția răscumpărării noastre. Dumnezeu ne-a dat Duhul acesta Sfânt, care este în noi acum, El este garanția răscumpărării noastre. Din pricina Duhului acestuia, Dumnezeu ne va învia cu o înviere asemănătoare cu a Domnului nostru Iisus Hristos, dar acum, cât suntem creștini, cât suntem aici pe acest pământ, aici Duhul Sfânt este Cel care ne călăuzește pe noi zilnic și Duhul Sfânt vrea să ne călăuzească la lucrurile Duhului, la experiențe duhovnicești, la trăire cu Dumnezeu. Pe când firea pământească, v-am zis, vrea să ne ducă la lucruri rele și nou nu ne este permis nici după firea pământească să mergem, nici pasiv să stăm pe loc. Nu pasiv, pentru că foarte mulți se străduie de răsputeri să stea pasiv, dar nu pot sta pasiv. Vedeți, ați încercat vreodată să mergeți cu bicicleta? Cu bicicleta nu poți sta prea mult pe loc, trebuie să mergi, să dai din pedale, să mergi înainte, pentru că altfel nu poți. Stai. Ei, uite așa, aici, în umblarea ta de creștin, dacă te oprești pe loc, e foarte mare probabilitatea că vei cădea, caz. Când încerci să stai pe jos și nu umbli după lucrurile Duhului, atunci te prăbușești și o iai după lucrurile firii pământești. Trebuie să mergi înainte, să umbli după lucrurile Duhului Sfânt. Mai departe zice așa, așadar, fraților, noi nu mai datorăm nimic firii pământești ca să trăim după îndemnurile ei. Dacă trăiți după îndemnurile ei, a firii pământești, veți muri. Dar dacă prin Duhul faceți să moară faptele trupului, veți trăi. Vezi, Duhul Sfânt ne învață ca să moară faptele trupului. Care sunt? Faptele firii pământești. Vă zic, așteptați puțin, ajungem până la ele, le vom vedea pe toate. Cu siguranță, ele sunt în contrast, ele sunt opuse faptelor Duhului lui Dumnezeu și noi trebuie să nu le facem acele fapte, să facem faptele la care ne cheamă Duhul Sfânt.
Căci toți oamenii care sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, doar aceia sunt fii al lui Dumnezeu. Din moment ce am crezut în Domnul Iisus Hristos, din moment ce am fost născut din nou, de la mine acum, deci eu sunt un copil al lui Dumnezeu pentru că am primit Duhul lui Dumnezeu. Și acum, ca un copil al lui Dumnezeu, se așteaptă să mă las călăuzit de Tatăl meu, care este Dumnezeu. Tot așa ca și un copil pământesc, Tatăl lui așteaptă de la el să se lase călăuzit în lucrurile acestea pământești, să se lase călăuzit bine, să meargă frumos prin viață. La 2 Corinteni, capitolul 12, este o situație interesantă. Corintenii îl învinuiau pe Apostolul Pavel că ar avea niște interese așa carnale, niște interese meschine, omenești, de asta ar fi venit la ei, că ar veni după banii lor sau că nu știu ce. Și atunci Apostolul Pavel ascultă ce le-a spus lor. El zice, dar am tras eu oare vreun folos de la voi prin vreunul din aceia pe care i-am trimis la voi? Am rugat pe Tit să vină să vă vadă și împreună cu el am trimis și pe fratele. A cerut Tit ceva de la voi? N-am fost noi călăuziți de același Duh și n-am călcat noi pe aceleași urme? Iată, Apostolul Pavel dă un exemplu concret și arată că el a fost călăuzit de Duhul Sfânt să vină aici la Corint. Corintul era un oraș bogat și cineva a interpretat că el a venit aici pentru bogățiile corintenilor. Însă Pavel zice, nu, dragii mei, nu bogăților. Și el arată că el este un om călăuzit de Duhul Sfânt și el nu a căutat foloasele lui proprii, profitul lui propriu. El a căutat folosul altora, mântuirea altora. El zice, pentru voi, toate lucrurile le-am făcut pentru voi. Și nu numai el, dar toți acei oameni care sunt călăuziți de Duhul Sfânt, asta fac. Duhul Sfânt te îndeamnă, firea pământească, ea te îndeamnă să fii, ea te călăuzește spre aceea ca să fii egoist, toate pentru tine, pentru plăcerile tale personale, să risipești în plăcerile tale personale. Duhul Sfânt, dimpotrivă, Duhul Sfânt te învață să trăiești pentru alții, să-ți sacrifici viața pentru alții, să trăiești pentru Dumnezeu, pentru lucrarea Evangheliei, așa, în felul acesta să-ți trăiești viața. Și iată, Apostolul Pavel a dat exemplul acesta concret. V-am zis că încă puțin și ajungem la locul unde sunt explicate care sunt aceste fapte ale firii și fapte ale Duhului și spre care ne conduce una sau alta. Iată, la Galateni, capitolul 5, de la versetul 16, zice așa. Zic dar, Apostolul Pavel le spune galatenilor, umblați cărmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Iar vedeți, sunt puse în contrast, într-un contrast total. Deci ori umbli cărmuit de Duhul lui Dumnezeu, ori împlinești poftele firii pământești. Și zice, firea pământească poftește împotriva Duhului Sfânt. Și Duhul Sfânt poftește împotriva firii pământești. Sunt lucruri potrivnice unele altora. Așa că nu puteți face tot ce voiți. Pentru că atunci când faci tot ce voiești, faci de fapt ceea ce poftește firea. Dacă sunteți călăuziți de Duhul, nu sunteți sub lege. Și, atenție, faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea. Preacurvia, curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idoli, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistile, mâniile, uciderile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, pismele, uciderile, bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Vedeți, lista rămâne deschisă. Eu vreau să fac niște clarificări aici. Deci, iată, firea pământească, ea te îndeamnă la preacurvii, la curvii. Primesc multe mesaje de la oameni care zic că au crezut în Domnul Iisus Hristos, ba unii din ei mai spun că au avut și experiența aceasta a vorbirii în alte limbi, dar ei s-au lăsat prinși în curvie sau sunt robiți de pornografie. După pornografie urmează masturbarea, sunt robiți de păcatul acesta al masturbării sau sunt prinși în fel de necurății care scrie aici. Iată, vedeți, după curvie, prea curvie, scrie necurăție. Și unii din voi îmi scrieți să mă întrebați cu privire la fel de practici sexuale despre care altădată era rușine pentru oameni să întrebe despre așa ceva. Azi unii întreabă, dar e îngăduit creștinilor să facă sex și în felul ăsta, să facă sex și așa și de cela, lucruri care conștiința lor le spune, că dacă nu le-ar spune conștiința, nici nu ar pune întrebarea, conștiința le spune că astea sunt lucruri rele, sunt lucruri murdare. Și ei întreabă despre acestea. Și iată, spune,
Astea sunt numite necurății și spune că firea pământească la ele te duce, ea la ele te îndreaptă. Ba, încă firea pământească încearcă să ți le și îndreptățească. Că nu sunt numite specific în Biblie sau unii mai încearcă să-ți argumenteze cu versete din Biblie și nu știu ce, numai câte nu fac unii. Cu toate că înțelegi bine, cu o minte sănătoasă înțelegi bine că astea sunt lucruri rele. Și toate celelalte care sunt puse aici. Deci, iată, firea pământească te îndeamnă pe tine, cel care ai ales să fii copil al lui Dumnezeu, să-L urmezi pe Domnul Iisus Hristos, firea pământească te îndeamnă să faci acele lucruri. Și vă spun mai dinainte, zice Pavel în versetul 21, vă spun mai dinainte cum am mai spus. Deci, adevărul acesta este repetat, des și mult. Pavel zice, vă spun cum v-am mai spus. Am mai spus, nu-i pentru prima dată, repetă și în Biblie, repetă și în alte epistole, zice, cei ce fac astfel de lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Auziți, oamenii care fac lucrurile trecute în lista aceasta, ei nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Iată, am auzit despre cineva care, deci fiind creștin, a apelat din nou la vrăjitorii, a apelat la alte lucruri. Scriptura spune foarte clar, deci oamenii aceștia, ei se numesc creștini, dar apelează la astfel de practici. Deci, dragul meu, oricine trăiește în astfel de practici care sunt scrise aici, inclusiv certuri, vrăjbii, zavistii, mânii, neînțelegeri, dezbinări, certuri de partide, iată așa mai departe, pisme, îmbuibări inclusiv, și lista nu e închisă aici. Zice, oamenii care trăiesc în astfel de lucruri, oamenii aceștia nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Pentru că oamenii aceștia, ei nu trăiesc după îndemnurile Duhului Sfânt, ei trăiesc după îndemnurile firii lor pământești. Și la asta îi duce firea. De la versetul 22 ne spune care este roada Duhului. Cu alte cuvinte, îți spune în ce direcții te călăuzește Duhul Sfânt, la ce te călăuzește Duhul Sfânt, ce ar vrea Duhul Sfânt ca să faci. Și iată ce spune aici. Roada Duhului, dimpotrivă, este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor. Deci când trupul acesta, carnea aceasta vrea toate lucrurile rele sau unele din lucrurile rele enumerate acolo, atunci Duhul Sfânt e cel care îți dă puteri să le oprești. Și un om care se lasă călăuzit de Duhul Sfânt, când Duhul Sfânt îi spune stop, când este ispitit să privească la o femeie ca să o poftească și Duhul Sfânt îi spune nu trebuie să faci asta. Cel care ascultă din demnurile Duhului Sfânt, imediat își mută privirea și nu mai privește și lasă gândul să meargă la o parte, pentru că el a învățat să fie ascultător de Duhul Sfânt. Cel care nu vrea să fie ascultător de Duhul Sfânt, cel care urmează îndemnurile firii lui, poftește, merge după firea lui, acela continuă mai departe și se înșală el pe sine. El își zice, da, nu e nimic strașnic, doar mă uit, doar nu fac nimic mai mult și lasă așa și merge așa împotriva cuvântului lui Dumnezeu. Și tot așa și cu celelalte lucruri, exact așa. Acum, tot se vorbește mult că este o molimă, pornografiile acestea au devenit o molimă printre creștini. Zice că foarte mulți oameni care se numesc creștini, care se pretind a fi creștini, care vin la biserică, ei sunt obsedați de pornografii. Păi oamenii aceștia care privesc pornografii, iată, ei sunt oameni care umblă după faptele firii pământești. Deci dacă ei continui să trăiască așa, dacă ei nu se pocăiesc și nu se opresc din trăirea rea și murdară pe care o au, Biblia spune clar, vă spun mai dinainte, voi cei care stați nopțile și priviți pornografii și tot de fiecare dată vă înșelați pe voi că voi nu faceți încă, voi nu faceți lucrurile, voi nu mai le priviți. Nu, dragii mei, spune, nu veți moșteni împărăția lui Dumnezeu și trebuie categoric să o rupeți cu lucrurile acestea. Cei ce sunt ai lui Hristos, spune versetul 24, ei și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Vedeți, dacă nu îți răstignești firea pământească împreună cu poftele și patimile tale, nu poți să trăiești după îndemnurile Duhului Sfânt. Este absolut imposibil să trăiești după îndemnurile firii pământești atât timp cât nu îți răstignești firea ta cu patimile și poftele ei. Deci până când n-ai spus categoric nu. Deci eu vă repet totdeauna, sunt oameni care spun vreau și eu să mă nasc din nou, dar nu se întâmplă nașterea din nou în viața mea, nu se întâmplă. De ce? Pentru că tu lași o rezervă, tu nu vrei să mori de plin pentru tine. Când Domnul Iisus a spus, dacă cineva nu își urăște viața, a spus într-un loc, dacă nu își ia crucea și nu mă urmează,
nu este vrednic de mine. Păi când a spus să-ți ai crucea și să-L urmezi, asta înseamnă firea ta pământească să o răstignești împreună cu patimile și poftele ei. Înseamnă de acum nu mai stai la nicio scuză, nu mai dai nicio scuză firii tale pământești. Atât timp când tu negociezi, atât timp cât tu stai la discuții cu firea ta pământească, atât timp tu nu poți fi biruitor asupra lui. Hai să vă dau o pildă și apoi merg mai departe. Iată, mi-a scris o doamnă. Mi-a scris o doamnă care, ea, în tinerețea ei, s-a îndrăgostit de un bărbat. Dumnezeu a binecuvântat-o și a putut să intre într-o căsătorie bună, să-și trăiască bine viața. Cu părere de rău, nu se poate bucura de viață, pentru că ea din când în când mai discută cu bărbatul acela de care a fost îndrăgostit înainte. Nu a ajuns încă să comită curvii cu el, slavă Domnului, încă nu a ajuns până acolo. Dar pentru că ea mai întreține discuții cu bărbatul acela, ea nu se poate bucura de dragostea soțului ei, pentru că inima ei este împărțită și ea nu se poate bucura de o relație frumoasă cu soțul ei. Și iată, în ziua când femeia aceea, ea trebuie să închidă absolut orice comunicare cu bărbatul acela care s-a purtat rău cu ea în tinerețe, dar de care ei a rămas atașată inima. Ea trebuie să o închidă categoric. Atât timp cât ea mai stă la dialog cu bărbatul acela, ea nu se poate bucura de relația cu soțul ei. Ei, exact așa este când e vorba de firea. Atât timp cât tu stai la dialog cu firea, cât tu încerci să îi mai dai, să o strunești firea, dar din când în când așa să o mai dezlegi de pe crucea aceea pe care ai răstignit-o, să-i mai dai voie puțin, să mai plimbi puțin, atât timp nu vei putea să te bucuri de o viață trăită de Duhul Sfânt. Biblia spune clar, iată, Apostolul Pavel aici vorbește foarte clar, zice, cei care sunt al lui Hristos și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Dacă trăim în Duhul, să-și umblăm prin Duhul. Deci asta trebuie să o faci. Ca să poți urma călăuzirea Duhului Sfânt, trebuie să-ți răstignești de plin firea. Deci asta este, dragii mei, cu privire la trăirea cu Duhul Sfânt. Duhul Sfânt este cel care te îndeamnă totdeauna și te învață să asculți de Sfintele Scripturi, de ceea ce este scris în Sfintele Scripturi. Cum poate fi călăuzit de Duhul Sfânt un om care nu și-a făcut o disciplină de a studia Scripturile? Iată, vă zic, dragii mei, tot unde merg prin biserici pun întrebarea, cine a citit Biblia să se ridice în picioare? Știți că aproximativ se ridică a 5-a parte, a 4-a parte dintre oameni, un sfert dintre oameni, poate a 5-a parte dintre cei pe care îi întreb din sală se ridică. Asta în biserici evanghelice, dragii mei, în biserici evanghelice. Păi, dar cum? Și cititul, asta nu este încă studiere. Deci dacă oamenii aceștia nici n-au citit o întreaga Biblie, păi clar că ei nu studiază Biblia. Cum poate recunoaște vocea Duhului Sfânt un om care nu studiază Sfintele Scripturi? Pentru că Duhul Sfânt este cel care Domnul Iisus l-a trimis să ne călăuzească în tot adevărul. Și când Duhul Sfânt ne călăuzește în tot adevărul, noi putem recunoaște vocea Lui. Dar oamenii care nu fac din studierea Scripturilor prioritate, ei nu pot, dragii mei, nu pot ei nici cum să recunoască. De aceea, dacă vrei să recunoști vocea Duhului Sfânt, vrei să înveți a umbla călăuzit de Duhul Sfânt și să începi să trăiești viața de plin cu Dumnezeu, într-o bucurie de plină, împlinire de plină cu Dumnezeu, atunci trebuie să faci prioritate din cercetarea Sfintelor Scripturi. Iată de ce vă invit eu continuu la studiul acesta, de ce insist așa de mult să studiați Sfintele Scripturi, pentru că altfel nu poate niciun om să trăiască o viață de plină, frumoasă, împlinită cu Dumnezeu fără cercetarea Sfintelor Scripturi. Apoi, vă mai spun un lucru. A umbla călăuzit de Duhul Sfânt poți atunci când te-ai învățat să asculți de mai marii tăi în Evanghelie. Dacă nu asculți de mai marii tăi în Evanghelie, care sunt oameni puși de Dumnezeu, oamenii, pastorii, predicatorii tăi, conducătorii tăi acolo în Evanghelie, care te învață în Evanghelia lui Hristos și care au fost rânduiți, că așa spune Evanghelia, așa spune Noul Testament și El, Hristos, a pus pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangheliști, pe alții păstori și învățători pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului lui Hristos. Auzi, deci Domnul Iisus i-a pus acolo în biserica locală, pe pastorii aceia, pe predicatorii aceia, ca ei să te crească pe tine. Și dacă tu nu ești ascultător și nu vrei să fii ascultător și ignori pe oamenii aceștia și totdeauna pui la contestare tot ce spun ei, pui la îndoială, respinge, asculți foarte selectiv, lucrurile care îți convin ție le asculți, lucrurile care nu-ți convin nu le asculți, lucrurile care sunt ție incomode, nu vrei să le faci. Spune-mi tu mie, cum vei învăța tu să trăiești într-o deplină ascultare de Duhul Sfânt când tu nu vrei să asculți de unul pe care îl vezi?
Omul pe care îl vezi, el îți vorbește foarte clar, îți spune foarte clar, cu text deschis ce trebuie să faci și tu nu vrei să faci, cu toate că înțelegi că trebuie să faci. Atunci cum vei asculta tu de Duhul Sfânt? Sau dacă îți par strane lucrurile pe care ți le spune omul care te călăuzește, omul care te învață din Sfintele Scripturi, cum poți asculta de Duhul Sfânt? Oare la Duhul Sfânt nu totdeauna vei pune la îndoială ceea ce îți spune Duhul Sfânt și vei spune, ei nu, astea sunt gândurile mele, asta nu vine de la Duhul Sfânt. Orice lucru care va fi de la Duhul Sfânt și nu-ți va conveni ție ca să-l faci, atunci vei spune că nu, asta nu e de la Duhul Sfânt, asta e a meu, vei pune la îndoială. Deci îți spun, e o condiție foarte importantă. Dacă nu urmezi direcția și călăuzirea mai marilor tăi pe care ei ți-o dau din Sfintele Scripturi și dacă nu urmezi Sfintele Scripturi, atunci nu poți fi călăuzit de Duhul Sfânt. Iată, hai să vă mai dau un exemplu. Uite acum la studiul acesta de miercuri, eu totdeauna la sfârșitul lecției dau o aplicare practică, pentru că așa învăț și îmi înțeleg eu rolul în Evanghelie și așa mă călăuzește Duhul Sfânt ca să-i ajut pe oameni să pună în aplicare ceea ce învață. Pentru că trăim într-un veac când oamenii s-au învățat să asculte Scriptura, să critique, să nu știu ce, dar numai nu să se grăbească să aplice. Și atunci oamenii tot ascultă, multe predici ascultă, dar nu au creștere spirituală, că ei și-au făcut un obicei de a nu aplica, de a nu pune în practică. Eu, de partea mea, vreau să pun în practică tot ceea ce învăț din Sfintele Scripturi. Din tinerețea mea mi-am hotărât că așa vreau să fac, vreau să trăiesc. Totdeauna am stat cu agenda. Uitați-vă și acum, când cercetez Sfintele Scripturi, stau cu agenda mea alături, pentru că vreau în agenda să-mi pun tot la ce mă îndeamnă Duhul Sfânt. Ascult foarte atent lucrurile la care mă îndeamnă Duhul Sfânt, vreau să le recunosc și să mă grăbesc să le pun în aplicare imediat cum Dumnezeu îmi vorbește. Ei, uite așa, ca și pastor, ca și învățător, vreau să-i ajut pe oamenii pe care îi învăț din Sfintele Scripturi să trăiască ceea ce îi învăț. Și am dau exerciții practice. Din numărul total a oamenilor pe care îi învăț, este foarte mic numărul celor care merg să facă lucrările acestea practice și mai mic este cel care o fac totdeauna, lucrările acestea practice. Dar așa de mult mă bucur când primesc mesajele lor. Iată, ultima dată la lecție am dat o lucrare ca să slujească cu darurile lui la 5 oameni, fiecare să pună în aplicare darurile duhovnicești pe care le-au văzut oamenii la el, să le pună în aplicare cu 5 persoane cărora nu le-a mai slujit până acum cu darurile. Și ce mă bucur că chiar imediat a doua zi am și primit de la cineva, o soră, de la sora Aliona Culea. Am primit imediat a doua zi și ea încântată de ceea ce s-a întâmplat, pentru că ea imediat a mers să pună în aplicare darul ei, darul pe care l-a văzut, la 5 persoane care nu le slujise încă cu darurile acestea și ea când a văzut ce frumos Dumnezeu a lucrat, ce răspuns a avut de la aplicarea asta practică, mi-a scris înapoi încântată. Am mai primit alții, iată și azi am primit de la Gheorghe Moldovan, așa frumos mi-a scris Gheorghe Moldovan o mărturie, cum a mers el, s-a dus în satul lui să le slujească la oameni cu darurile pe care i le-a descoperit Dumnezeu. Și el încântat mi-a scris despre ceea ce face Dumnezeu. Și eu așa de mult mă bucur să văd cum Dumnezeu îi crește pe oamenii aceștia duhovnicești. Viața lui este plină de bucurii, prin ei aduce bucuria altora, biserica crește, lucrarea înaintează. Dar în același timp mă gândesc la atâția oameni care ei nu vor să pună în aplicare lucrurile acestea. Sau poate le pare straniu lor că eu le dau lucrurile acestea, pentru că nu fac cum fac alți predicatori. Uite, eu ca un învățător care le cer să meargă să aplice lucrurile acestea și atunci poate la unii le par că e prea categoric, care e prea așa. Și atunci eu vă întreb, dragii mei, dacă nu vreți să ascultați de mine și învățătura care vă dau și lucrurile acestea care nu sunt atât de complicate, lucrurile care v-am dat, hai să fim serioși, să mergi să slujești la 5 oameni cu darul pe care l-ai primit tu. Ce e așa de complicat în asta? Dar dacă lucrul ăsta îl dai la o parte, îl legi, îl faci selectiv, ceva îți place, ceva nu-ți place, lucrurile care nu-ți plac le lași la o parte și nu, alegi ceva ce e mai confortabil. Hai, spune-mi dacă e așa de greu să asculți de asta, să asculți de îndemnurile pe care le dă pastorul tău atunci când el îndeamnă, când el spune și le dai tot la o parte și le iei selectiv. Cum poți să înveți să asculți de Duhul Sfânt? Păi nu poți trăi în ascultare de Duhul Sfânt și după îndemnurile Duhului Sfânt când ești așa. Deci, mai spun o dată,
Nu se poate, ca să înveți a trăi sub călăuzirea Duhului Sfânt, să fii călăuzit de Duhul Sfânt, trebuie să înveți a cerceta profund Scripturile, a te lăsa, a merge să aplici tot ceea ce să-L recunoști vocea Duhului Sfânt, să mergi să faci, și Duhul Sfânt niciodată nu-ți va cere să faci lucruri care sunt contrare Scripturilor. Și apoi, numai decât este important să asculți de mai marii tăi în Evanghelie și să faci lucrurile care te învață ei potrivit cu Sfintele Scripturi. Deci când am zis că lucrurile, Duhul Sfânt îți cere ceva care te incomodează. De exemplu, Duhul Sfânt îți spune să mergi să-ți ceri iertare atunci când tu te crezi că ești drept. Dar Duhul Sfânt îți spune mergi să-ți ceri iertare și ție nu îți vine comod să faci asta. Ei, atunci este un test pentru ascultarea ta. Dacă tu niciodată în viață n-ai învățat să fii ascultător, nici de mai marii tăi, nici de nimeni, cum vei fi tu ascultător de Duhul Sfânt? Normal că nu vei face asta, nu te vei duce să-ți ceri iertare. Dacă Duhul Sfânt spune să n-apună soarele peste mânia ta, cum vei merge tu să te împaci cu soția ta, cu soțul tău, cu fratele tău, cu sora ta, cu părintele tău? Cum vei merge tu să faci aceasta dacă tu n-ai învățat să fii ascultător de nimeni? Cum să înveți tu? Cum să fii ascultător? Și iată, acolo îți tai binecuvântările tale, pentru că oprești și încă îți mai faci și obiceiul. Azi n-asculți de Duhul Sfânt, de îndemnul Duhului Sfânt. Mâine n-asculți de îndemnul Duhului Sfânt. Poimâine n-asculți. Și în felul acesta, vocea Duhului Sfânt, urechile tale devin atât de tocite, încât ele nu, și inima ta devine atât de piatră, din petrită, încât ea nu mai aude niciodată vocea Duhului Sfânt și nici nu mai urmează vocea aceasta. Asta, dragii mei, să învățăm, Dumnezeu să ne ajute pe fiecare din noi să învățăm a asculta de vocea Duhului Sfânt. Și vă zic, fără ascultare este imposibil să fii călăuzit. Și fără ascultare nu vei învăța să recunoști vocea Duhului Sfânt. Nu vei asculta nici de cum. Vezi tu și în Biblie, când vorbește despre Samuel, copilul ăsta Samuel, ai văzut ce copil ascultător era Samuel ăsta? Deci el foarte ascultător era acolo, era de Eli. El fiind copil mic, el a învățat să fie foarte ascultător și Dumnezeu l-a ales să-i vorbească lui, că el era un copil ascultător. Deci când i-a vorbit Dumnezeu, vă amintiți, prima, a doua, a treia oară și acolo unde era incomod, unde nu, totuși omul ăsta a ales să asculte de Dumnezeu, Dumnezeu i-a vorbit, Dumnezeu l-a putut călăuzi pe un om care ascultă. Cum nu poți călăuzi pe un om care nu ascultă? Așa și Duhul Sfânt. Duhul Sfânt te va călăuzi și vei merge și Duhul Sfânt îți va face viața deosebit de frumoasă când înveți să asculți de Duhul Sfânt. Fără el, fără ascultare, este imposibil să trăiești sub călăuzirea Duhului Sfânt. Bine, am pregătit și o aplicare care o să vă spun la urmă, dar hai acum să mă întorc înapoi și să răspund la întrebările care mi-au fost adresate. Eu trec prin comentarii ca să rămân numai să răspund la întrebările adresate. Iată aici, Alexandra mă întreabă, cum pot rămâne lângă Dumnezeu și să nu mai ascult de firea pământească? Păi, uite, Andra, tocmai asta am explicat, Andra, în tot mesajul acesta meu am explicat. În primul rând, Andra, numai decât începe să cercetezi Sfintele Scripturi și să te grăbești să trăiești așa cum spune în Sfintele Scripturi. Numai decât fii ascultătoare de mai marii tăi în Evanghelie, de pastorul tău, de cel care te învață din Scripturi, fii ascultătoare și urmează învățătura lui de plin, nu selectiv. Ascultarea selectivă este neascultare, deci nu e ascultare, o ascultare selectivă. Și în felul acesta vei învăța să asculți. Mihaela întreabă, acum am intrat, aș vrea și eu să încerc provocarea, dacă nu reușesc până la anul nou, până la Paște, vreau neapărat. Domnul să te ajute, Mihaela, înțeleg că vrei să încerci provocarea asta, să citești Biblia până la anul nou. Domnul să te ajute, eu cred că o poți face până la anul nou, dar dacă nu, Domnul să te ajute să o faci să citești Biblia până la Paște. Am o întrebare, Leonardo mă întreabă, cum să îl simți pe Duhul Sfânt foarte des? Da, deci Duhul Sfânt, Leonardo, bine mi-ai scris aici, uite, întrebarea asta îi frământă pe mulți, cum să-l simți pe Duhul Sfânt. Vezi tu că Biblia ne vorbește despre credință.
nu trebuie să pui simțurile ca și călăuză. Nu trebuie nimeni să se lase călăuzit de simțiri, pentru că simțirile noastre le pot fi foarte înșelătoare. Și dacă te lași călăuzit de simțiri, s-ar putea întâmpla foarte repede să alunici într-o parte în alta și s-ar putea foarte ușor Satana să profite de lucrurile acestea ca să te dea la o parte de la învățătura sănătoasă a Sfintelor Scripturi. Deci nu pune la temelia credinței tale, vieții tale cu Dumnezeu, trăirii tale cu Dumnezeu, nu pune simțirile. Pune la temelie ascultarea de Cuvântul lui Dumnezeu și ascultarea de Duhul Sfânt. Duhul Sfânt este cel care te îndeamnă să te călăuzește, să te ajută să înțelegi Cuvântul lui Dumnezeu și apoi te călăuzește să trăiești ceea ce este scris în Cuvântul lui Dumnezeu. Și iată, atunci când vei asculta de Duhul Sfânt, când vei asculta de îndemnurile pe care ți le dă El, vei urma îndemnurile Lui, îți va fi viața plină de bucurie și vei vedea lucrarea lui Dumnezeu, vei vedea puterea lui Dumnezeu totdeauna. Viața îți va fi plină de bucurie. Dar dacă unii oameni, iată, ei încearcă, ei au fost cu drogurile, au fost cu beția, cu nu știu ce, și ei încearcă să găsească la Duhul Sfânt un substituent pentru stările astea, că cumva să ajungă iar în stări de astea de trans. Nu asta vrea Dumnezeu. Dumnezeu ne învață să trăim într-o deplină ascultare de Duhul Sfânt, să învățăm să ascultăm de vocea Lui. Și îți spun, cel care este copilul lui Dumnezeu, el foarte bine recunoaște vocea lui Dumnezeu. El foarte bine recunoaște vocea Duhului Sfânt și îndemnurile Duhului Sfânt și merge și trăiește potrivit cu îndemnurile acestea. Merg mai departe să văd alte întrebări care mi-au fost adresate. Selena Andrei zice, dacă viața creștinului decurge firesc, natural, de la sine, fără pedici, înseamnă că este în voia lui Dumnezeu? Dar eu nu știu, Selena, ce ai în vedere prin viața creștinului decurge firesc, natural? Uite, dacă ai putea să explici mai bine ce înseamnă firesc, natural, fără, de la sine, fără pedici, înseamnă că este în voia lui Dumnezeu? Viața creștinului nu este lipsită de culori. Deci viața creștinului, ea este o viață călăuzită de Duhul Sfânt și Duhul Sfânt totdeauna te călăuzește la lucruri mari, la lucruri frumoase, la lucruri interesante. Uite, acum am fost la Kiev. Când am mers la Kiev, am mers cu trenul. Și în tren, când am intrat, dormea un bărbat în cupeul în care am mers. Dimineața, când ne-am sculat, că toată noaptea am mers trenul până la Kiev, dimineața am făcut cunoștință cu el. Mi-a spus cum îl cheamă și atunci Duhul Sfânt mi-a spus să-i spun din Evanghelie. I-am vorbit despre Domnul Iisus Hristos, totul, și el a fost foarte receptiv, foarte interesat, a luat de la mine Noul Testament, totul, a aflat mult, s-a abonat la canalul de YouTube, totul foarte deschis, Igor îl chema. Când veneam înapoi, iar în tren, Duhul Sfânt mi-a spus, dinainte să-i zic omului, pentru că eu știu din cuvântul lui Dumnezeu și Duhul Sfânt mi-a spus să-i vorbesc omului și m-am rugat, Doamne, deschide inima omului, căruia mai trebuie să-i vorbesc. Am avut o discuție bună cu el, dar când mergeam la lucrurile duhovnicești să-i vorbesc, el parcă un pic se eschiva, cu toate că inițial s-a arătat a fi foarte credincios omul, dar se eschiva de la lucrurile duhovnicești. Și atunci dimineața Duhul Sfânt mi-a spus, spune direct, vorbește direct despre nașterea din nou. Uite, așa un gând mi-a dat Duhul Sfânt, gata, nu-l mai lua cu ocolite, nimic, spune deodată. Și așa și m-am uitat la el în ochi și am zis, Serghei, tu știi care e cel mai important lucru din Biblie? Nu, a devenit curios. Vrei să-ți spun ție acum cel mai important lucru din Biblie? Uite, dacă uiți tot ce am discutat noi cu tine acum, vreau să ții minte totdeauna ce-ți spun acum. Ce? Vreau să ascult. Foarte curios. Ce? Și așa i-am prezentat despre nașterea din nou și i-am explicat despre nașterea din nou, pentru că asta era cel mai important lucru și Duhul Sfânt mi-a spus asta să-i vorbesc, despre nașterea din nou. L-am îndemnat să se nască din nou, să citească Noul Testament. Acum rămâne, Duhul Sfânt va lucra mai departe în viața lui. Dar ce vreau să spun, că eu am ieșit cu bucurie de acolo pentru că am făcut ce mi-a spus Duhul Sfânt să fac. Și totdeauna când merg călăuzit de Duhul Sfânt, Dumnezeu îmi umple viața cu bucurie. Și nu numai pe mea, dar viața fiecărui om. Și atunci când ne lăsăm călăuziți de Duhul Sfânt, viața noastră devine una foarte interesantă, plină de culori, plină. Eu am mai spus de multe ori, viața cu Dumnezeu trăită în ascultare de Duhul Sfânt
devine cea mai frumoasă aventură pe care poate să o trăiască un om pe acest pământ. Cea mai frumoasă aventură, frumoasă, indiferent că treci prin necazuri, prin închisori, prin oricine ar fi, este o viață frumoasă trăită din plin pe acest pământ. Și invers. Atunci când cineva a ales să fie ucenic al lui Iisus Hristos, dar nu trăiește după îndemnurile Duhului Sfânt, este cea mai plictisitoare viață. Cum a spus Pavel într-un loc despre cei care neagă adevărul, învierea, nu mai credeau în înviere, el zicea, sunteți cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Dacă nu credem în înviere, zice el, suntem cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Iată, pe unii creștini vezi așa umblând de parcă ar fi cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Iată așa se poartă ei și așa trăiesc. Hai să mergem la următoarea întrebare. Sunt student la litere, Mihaela scrie, și am citit texte mitologice din diferite culturi. Am observat că sunt asemănări între acestea și Biblie. Omul făcut din lut, potop, întrebare. Cum se poate explica? Simplu, foarte simplu, Mihaela se explică. Explicația este aceea că toți oamenii se trag de la Adam și Eva. Și iată, după potop s-au împrăștiat oamenii pe pământ și toate lucrurile acestea au rămas în cultura lor. Au rămas în folclorul lor, deci asta este așa un argument că toți se trag de la unul, pentru că acele istorii, știi, și în epopeea aceea lui Gilgamesh și în altele, ea se regăsește. Păi asta e așa un argument că n-am provenit de la maimuță și nu au provenit oamenii din diferite locuri sau nu știu cum. Așa este un argument pentru tot ceea ce scrie în Biblie, că venim toți de la Adam și Eva, după potop s-au împrăștiat popoarele, Sem, Ham și Iafet au mers în diferite direcții și iată, în folclorul lor, au păstrat memoria despre evenimentele comune pe care le-am avut. Asta este explicația. Următoarea întrebare. Așa. Madara Uciha scrie, v-am scris pe Info Precept și așa și nu aș dori să cumpăr Biblia. Iată, Lenuța Suman a pus aici adresa și vedeți la adresa aceea, nu se poate. Dacă ați scris la adresa aceea, trebuie să primiți mesaj. Adresa este corectă și, dar iată, hai să vă mai pun aici o adresă. Ia încercați să eu o las puțin adresa aici ca să reușiți să o tipăriți. Intrați aici pe adresa asta pentru că aici puteți procura manuale de studiu biblic. Se pare că aici nu avem Biblia, nu se vinde Biblia aici, dar diferite materiale de studiu biblic le puteți găsi pe pagina aceasta. Sper că ați reușit să copiați. Așa, merg să văd mai departe ce întrebări au fost adresate. Da, iată aici o întrebare. Mirabela Pegesco. Dacă o persoană a intrat în păcatul de preacurvie, deși nu are un legământ cu Dumnezeu, dar mergând la adunare de mică, aceasta, fiind un păcat, nefiind iertat conform Biblia, ar putea fi iertată? Mirabela, persoana aceasta trebuie să intre în nou legământ cu Domnul Iisus Hristos ca să primească iertare și pentru acest păcat și pentru toate celelalte păcate. Persoana aceasta, chiar dacă a crescut într-o familie de creștini, chiar dacă a mers la adunare toată viața, a mers la biserică, la serviciile divine, dar dacă n-a încheiat un legământ personal cu Domnul Iisus Hristos, persoana aceasta este moartă în păcatele ei. Și persoana aceasta trebuie neapărat să creadă în Domnul Iisus din toată inima, să intre în nou legământ și așa cum am spus în mesajul acesta de azi, să-și răstignească firea împreună cu patimile și poftele ei. Și atunci persoana aceasta va putea să intre în nou legământ, va primi Duhul Sfânt și va trebui să aleagă să trăiască totdeauna sub călăuzirea Duhului Sfânt. Asta să facă. Da, va primi iertare acum, să se grăbească să primească iertarea aceasta. Madara întreabă dacă nu i-am răspuns despre Biblie, cred că Madara. Da, Madara, uite, Lenuța Suman a pus adresa, uite aici adresa. Ia adresa aceasta, info@precept.md. Adresa este bună, funcțională, merge. Ceva n-ai scris drept, Madara, din pricina că n-ai scris drept. Și asta e poștă electronică, nu știu, poate trimiți în alt fel, poate cauți la Facebook, nu știu ce fac. Nu, trimite aici, la poșta aceasta.
la adresa asta prin poștă electronică și numai decât îți va fi trimisă Biblia dacă vei trimite la adresa aceasta. Întrebare. Poți căpăta Duhul Sfânt fără botez? Nu poți căpăta. Hai să-ți spun de ce nu poți căpăta. Pentru că din moment ce nu vrei să te botezi, iată, unii oameni, ei vor să fie creștini, dar fără a se boteza. Păi, dragii mei, prin asta știi cum? Ca și cum îi spune unui om, hai să mergi cu trenul. Eu am fost la Kiev acum. Iar fi spus cineva, hai cu trenul, să mergi cu trenul la Kiev și el zice, eu vreau cu trenul la Kiev, dar eu nu mă urc în tren. Păi cum cu trenul la Kiev dacă nu te urci în tren, ai să zici? Păi trebuie să te urci în tren. Nu, eu vreau cu trenul la Kiev, dar eu în tren nu mă urc. Eu în tren eu nu fac pasul ăsta, eu nu vreau să intru prin gară, să mă urc în tren, nu, eu nu vreau așa. Ei, uite, botezul este intrarea în umblarea aceasta cu Iisus Hristos. Prin botez, așa a spus Domnul Iisus, cine va crede și se va boteza va fi mântuit. Și Domnul Iisus le-a cerut tuturor celor care au crezut să se boteze după porunca Lui și să urmeze. Oamenii care au refuzat botezul, ei au refuzat intrarea pe calea Lui. Ei refuză intrarea pe calea Lui sau care zic că ei au crezut în Domnul Iisus, dar nu merg, nu vor să se boteze. Ei, de fapt, nu vor să intre pe calea Lui. Ei se autoînșală, nu vă mai autoînșalați, dragii mei. Că am văzut de multe ori când sunt evangelizări, când se face apelul ca să vină oamenii la Hristos, sunt mulți care vin și se roagă, fac rugăciune de pocăință, dar apoi din ei, cred că 1 din 10 merge să se boteze. Păi înseamnă numai acela, 1 din 10 a hotărât să fie cu adevărat cu Iisus Hristos, să meargă pe calea Lui. Toți cei care nu s-au botezat, ei se înșală. Nu, voi vă înșelați, nu poți. Și Dumnezeu știe ce este înăuntru omului, Dumnezeu știe ce este în inima lui. Atunci când Dumnezeu vede un gând de ăsta unde tu nu ești hotărât, să-L urmezi pe Domnul Iisus, e evident că nu-ți dă Duhul Sfânt. Duhul Sfânt este dat numai celor care au hotărât să-L urmeze pe Iisus din toată inima. La data de 27 noiembrie 1991, în seara aceea, eu am luat hotărârea că vreau să fiu ucenicul lui Iisus Hristos și am luat hotărârea fără nicio rezervă. Am hotărât oricine va cere Hristos să lepăd, voi lepăda. Oricine va spune să fac, voi face. Uite așa, în seara aceea am luat hotărârea absolut oricine va spune să fac, eu voi face. Și în seara aceea, pentru că am luat hotărârea asta, eu am fost gata să mă lepăd absolut de tot și să fac ce va spune El și de acum, pentru restul vieții mele, să trăiesc în deplină ascultare de El, în seara aceea am primit Duhul Sfânt. Era 27 noiembrie 91. Am venit la Chișinău și primul lucru am mers la pastor și am cerut, hai să mă botez. N-a îmblat nimeni după mine să-mi amintească, auzi, frate Vasile, dar n-ai vrea să te botezi, auzi Vasile, dacă ai crezut în Hristos, n-ai dorit cumva să te botezi, nu. Eu m-am dus imediat la pastor și am spus, hai la lac să mă botez. Era iarnă, decembrie, luna decembrie era și am zis, hai la lac să mă botez. Pastorul zice, cum la lac? Păi de așa am citit în Biblie că famenul acela etiopian la un râu a ajuns și s-a botezat. Hai te rog la un lac să mă botez aici în Chișinău. Și el i-a zis, nu, trebuie să așteptăm puțin, Vasile. Zice, hai prima, trebuie să faci un curs și după aceea vei fi botezat. Bun, voi face cursul. L-am întrebat, de ce? Parcă alea că nu înțelegeam, că în Biblie am văzut deodată ei se botezau. Dar dacă mi-a spus că trebuie să faci un curs ca să te întărești în credință, să vedem, să înțelegi tu ce este credința Domnului. Bun, am făcut cursul, iar am venit la el când mă botez. Și mi-a spus, și la data de 15 martie m-am botezat. Dar de ce? Pentru că, da, Duhul Sfânt l-am primit la 27 noiembrie. La 15 martie numai 92 am fost botezat, la 27 noiembrie am primit Duhul Sfânt, dar am primit Duhul Sfânt pentru că în seara aceea eu m-am hotărât să-L urmez pe Domnul Iisus, orice nu s-ar întâmpla. Și botezul n-a fost ceva atât de greu sau nu, absolut nimic. La botez am mers, vă zic, nu a fost ceva greu, n-a fost o pedică. Dacă pentru tine botezul este pedica, spune-mi tu mie, tu te-ai hotărât pentru Hristos. Nu, dragul meu, nu te înșala, tu nu ești mântuit și n-ai primit Duhul Sfânt. Pentru că omul care este mântuit și a primit Duhul Sfânt, el se grăbește să se boteze, să facă tot ce spune Domnul Iisus Hristos, fără nicio rezervă, nu mai lasă nicio rezervă. Așa. Iată încă o întrebare pune Leonardo. Frate, cum adică să păzești poruncile Domnului? La ce se referă aici? Păi să păzești ceea ce este scris în Sfintele Scripturi, Leonardo. Tot ceea ce este scris în Sfintele Scripturi să păzești și Duhul Sfânt este Cel care te ajută să trăiești așa. Să mai vedem. Andra Alexandra.
Dar cel care nu are Duhul Sfânt, cum putem asculta de Dumnezeu? Păi cel care nu are Duhul Sfânt, primul lucru pe care trebuie să-l facă, trebuie să primească Duhul Sfânt. Ascultarea de Dumnezeu a acestor oameni se începe de acolo, de a-L primi pe Domnul Iisus Hristos ca și Domn și Mântuitor personal. De a-ți supune total voința ta, voia ta, să o supui Domnului nostru Iisus Hristos. Ăsta e punctul de pornire și iată, când iai decizia aceasta să-L urmezi pe Hristos, să devii ucenicul lui Hristos, ucenica lui Hristos și să-L urmezi pe El, în clipa aceasta primești și Duhul Sfânt care te va ajuta apoi să trăiești într-o deplină ascultare de Dumnezeu pentru tot restul vieții tale. Să vedem altă întrebare. Sabatul mai trebuie respectat? Putem mânca carne de porc? Gabi întreabă. Dragă Gabi, sabatul, cuvântul acesta sabat, în traducere din limba ebraică, înseamnă repaus, odihnă. Și Domnul Iisus a spus că El este Domn. E foarte interesant, dacă citești Evanghelia, vei vedea că Domnul Iisus Hristos parcă în mod intenționat sfida sabatul. Ia să vezi, citește atent și vezi, El în mod intenționat făcea anumite lucruri în sabat și multe conflicte s-au întâmplat în ziua sabatului. Pentru că oamenii care respectau sabatul, ei nu înțelegeau esența sabatului oamenii aceștia. Iată, de exemplu, un conflict a fost odată când Domnul Iisus, într-o zi de sabat, trecea prin lanurile de grâu. Erau flămânzi toți și ucenicii au început să rupă spice și mâncau spice. Și unul din farisei i-a văzut și nu i-a trecut prin cap, minte de gâscă, nu i-a trecut prin cap să cheme pe oamenii aceia la el acasă, că la el era sărbătoare, era sabatul, avea sărbătoare, avea masa întinsă. Păi dacă ai văzut pe oamenii ăștia trec pe lângă tine și trec atât de flămânzi că mănâncă spice, putea să-i cheme la masă la el, zic, veniți domnilor, așezați-vă la mine și mâncați că vă sunteți flămânzi, dar eu sărbătoresc azi, eu azi îl sărbătoresc pe Dumnezeu, sărbătoriți aici cu mine. Nu, aia nu i-a trecut prin cap. Aia nu i-a trecut prin cap. I-a trecut prin cap altceva, ca să-i judeci deodată, să-i acuză și să-i zică, Domnul, dar cum îndrăznesc ăștia să rupă spice și să mănâncă azi într-o zi de sabat? Și Domnul Iisus le-a spus, auzi tu, zice, dacă cade oaia ta sau măgarul tău, dacă cade într-o groapă, așa e că te duci și îl scoți din groapă în ziua sabatului. Da, și calci, acolo e bine. Da, uite, să-i osândești pe oamenii ăștia într-o zi de sabat, asta pentru tine e normal. Deci nu se poate așa. Și Domnul Iisus a mai spus un lucru. El a spus că eu sunt Domn a odihnii. Deci Domnul Iisus a vrut să le ia atenția de el, pentru că oamenii ăștia nu înțelegeau. Sabatul era umbra lucrurilor viitoare. Dumnezeu a lăsat sabatul ca prin sabat să indice la Domnul Iisus Hristos, care este Domn al sabatului, Domn al odihnii. Și Domnul Iisus a spus, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Adevărata odihnă o primesc oamenii nu prin ziua de sabat, adevărata odihnă oamenii o primesc prin credință în Domnul Iisus Hristos. De aceea, sabatul din Vechiul Testament indica la Domnul Iisus Hristos. El era umbra lucrurilor viitoare, umbra odihnei viitoare pe care o capătă oamenii numai atunci când vin la Iisus Hristos, adevărata odihnă. Că n-a dat-o nici ziua de sabat, nici intrarea în țara Canaan, nici nimic n-a dat odihna aceasta. Numai credința adevărată în Domnul Iisus Hristos îi dă omului cu adevărat odihnă. Cât privește ziua pe care, cu carne de porc, ca și celelalte animale necurate din Vechiul Testament, că porcul a intrat în lista animalelor necurate. Și acolo mai sunt multe alte animale necurate, iepurile. Toate animalele cele necurate din Vechiul Testament, curate și necurate, animalele necurate, ele au simbolizat neamurile, celelalte popoare. Și Dumnezeu, lucrul acesta a ieșit la iveală atunci când apostolul lui Petru i-a venit vedenia aceea și i-a spus, mănâncă din toate animalele astea necurate. Și Petru a zis, în veac nu voi mânca. Și atunci Dumnezeu a spus, nu mai numești spurcat ceea ce a fost curățit, sfințit, Dumnezeu a sfințit. Și apoi l-a trimis în casa lui Corneliu. Și Petru a înțeles foarte bine că toată imaginea aceasta cu animalele curate și necurate a fost până atunci, până în ziua aceea când Evanghelia a intrat la celelalte popoare.
Și nu mai are valoare, iar a fost o umbră a lucrurilor viitoare. Acum Biblia spune, nu mai avem noi chestia asta și nu mai cu curate, necurate, nu ne învață pe noi Noul Testament lucrurile acestea. Așa că și carnea de porc, nu avem noi treabă cu, nu mai are semnificații, nu mai are încărcătură religioasă pentru noi, pentru credincioșii creștini, nu mai are pentru noi încărcătură religioasă. Când nu mâncăm carnea din porc din alte considerente, din considerente de sănătate sau altceva, nici nu mâncăm, nici noi impunem, nu o punem pe masă la cei care nu vor să o mănânce, asta e altă treabă. Dar nu are ea încărcătură religioasă pentru noi, n-are ea nimic de a face cu mântuirea noastră și nu face mâncatul sau nemâncatul cărnii de porc, nu face pe nimeni mai sfânt sau mai puțin sfânt și nu are nimic de a face cu mântuirea omului. Mihai Bogescu întreabă, când persoana hulește împotriva lui Duhului Sfânt, conștientizează, dar cum? Bineînțeles, cei din Vechiul Testament erau foarte conștienți. Erau foarte conștienți. Din pisme ei au spus, ei înțelegeau bine că lucrurile pe care le face Domnul Iisus Hristos le făcea cu puterea lui Dumnezeu, dar ei au atribuit lucrările acelea diavolului. Și Dumnezeu le-a spus oamenilor acestea că ei au hulit împotriva Duhului Sfânt. Da? Următorul lucru, să vedem, dacă fac vaccinul anticovid, voi ajunge în iad? De ce să ajungi în iad? Ce are vaccinul anticovid cu iadul? Nu, dragă Giovanna, n-are nimic de a face vaccinul anticovid cu iadul și se fac atâtea specule cu vaccinul ăsta anticovid. Dumnezeu să-i ajute să-l producă vaccinul acesta ca să poată fi oprită molima aceasta care merge pe întregul pământ. Dar să nu se lase nimeni înșelat de tot felul de teorii de acestea conspiraționiste și de tot felul de speculă. Numai cei care nu cunosc Sfintele Scripturi, nu cunosc profețiile din Sfintele Scripturi, ei se lasă înșelați de tot felul de basme de acestea băbești, că altfel nu le poți numi aceste lucruri cu privire la vaccin. Și încetați să mai priviți lucruri de acestea, că sunt video care sunt făcute așa iscusit, bine pregătite, dar ele sunt pline de erezii. Cercetați Sfintele Scripturi și orice lucru îl ascultați, cercetați Sfintele Scripturi. Să nu vă lăsați înșelați de calitatea foarte bună a imaginii în unele video sau, nu știu, de voce așa, sau ce-o fi acolo. Nu vă lăsați înșelați de lucrurile acestea. N-are nimic a face vaccinul acesta anticovid cu iadul. Selena Elena, omul nu va trăi numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Așa este, Selena. Hai mai caut întrebări. Da. Deci vaccinul anticovid e semnul fiarei 666. Vreau să știu că sunt panicată. Nu, Giovanna, nu. Și-am făcut multe video în care am explicat. Semnul acesta 666. Semnul acesta, el va fi doar în perioada necazului celui mare. Dacă ești creștin cu adevărat, dacă ai primit Duhul Sfânt, ai fost botezat sau botezată cu Duhul Sfânt și dacă trăiești după îndemnurile Duhului Sfânt și nu după îndemnurile Firii, atunci n-are ce să-ți fie frică de semnul acesta al fiarei. Pentru că înainte ca să vină fiara pe acest pământ, înainte ca să vină Antichrist, va avea loc răpirea Sfinților. Tu vei fi răpit, eu voi fi răpit, noi vom fi răpiți. Noi îl așteptăm pe Domnul nostru Iisus Hristos și așteptăm răpirea. Marele necaz vine după aceasta. 666 va fi în timpul marelui necaz. Cei care nu trăiesc în ascultare de Dumnezeu, cei care resping dragostea lui Dumnezeu, resping dragostea adevărului, resping Evanghelia, iată, ei trebuie să se teamă, asta pentru ei. Pentru ei lucrurile acelea sunt scrise. Noi însă nu avem de ce să ne temem. Noi așteptăm răpirea Sfinților. Da. Iată, Haraș scrie, noi creștinii nu ar trebui să luăm vaccinul anticovid și nu este semnul fiarei. Dar atunci de ce n-ar trebui să luăm vaccinul anticovid? De ce, Haraș, dacă spui că nu e semnul fiarei, care e motivul ca să nu ia cineva vaccinul anticovid dacă va fi el? De ce să nu-l ia? Care ar fi un alt motiv? Spuneți-mi, vă rog, cum auziți glasul, vocea Duhului Sfânt? Ana, Duhul Sfânt este Cel care îmi dă îndemnuri. Iată, mi-am amintit acum cazul că... uite, da, am dat deja un exemplu, Ana. Ți-am spus, Duhul Sfânt este Cel care îmi dă îndemnuri și mă rog
și cer lui Dumnezeu să-mi dea călăuzire. Și Duhul Sfânt îmi dă un îndemn. Și îndemnul pe care mi-l dă Duhul Sfânt îl verific cu Sfintele Scripturi. Așa scrie în Sfintele Scripturi. Mai ales că Duhul Sfânt foarte des îmi dă îndemnurile tocmai în moment ce citesc Sfintele Scripturi. Dumnezeu foarte frumos regizează viața în jurul nostru. Dumnezeu pune lucrurile în jurul nostru și ne îndeamnă prin Duhul Sfânt să facem cu tare sau cu tare lucru. Și noi recunoaștem, am învățat să trăiască după îndemnurile Duhului Sfânt, dar încă o dată îți spun, orice îndemn pe care l-am în inimă, o dorință aprinsă îmi pune să fac un anumit lucru. Mă îndeamnă, sau uneori mă îndeamnă și eu mă sperii de lucrul ăsta, mi se pare greu, mă incomodează. Atunci, iată, în video care l-am făcut, am povestit despre cum Dumnezeu m-a îndemnat și l-am salvat pe omul acela care vrea să se sinucidă de pe acoperișul unei clădiri din Chișinău. Ascultați video acela, a fost pus link-ul aici, ia uitați-vă, ascultați link-ul, că acolo am povestit în mod concret cum știu, cum am știut, chiar dau mai multe exemple acolo. Eu cred că dacă veți asculta, veți înțelege bine, Ana, cum, în ce fel cunosc. Da, Ludmila Caraion. Frate Vasile, întrebarea, Galateni 5:25, verbele a trăi și a umbla prin Duhul nu sunt echivalente? Dacă trăim prin Duhul, nu și umblăm prin El, e posibil să trăim prin Duhul și să nu umblăm în El? Da, asta înseamnă, unul întărește celălalt, același sens îl are. Asta înseamnă de a avea o trăire personală, intenționată, sub călăuzirea Duhului Sfânt și stabilă, permanent, o trăire permanentă sub călăuzirea Duhului Sfânt. Ambele verbele acestea, ele doar intensifică semnificația aceluiași lucru. Deci este drept, așa e, Ludmila, cum mi-ai adresat întrebarea. Ana Gioli zice, tot am auzit acest lucru, dar nu înțeleg cum. E ca și cum vorbește un om cu dumneavoastră sau este un gând. Da, Dumnezeu îmi pune un gând în inimă care eu știu foarte corect, foarte concret. Știu că este gândul de la Duhul Sfânt. Știu foarte bine, am experiența trăirii mele cu Dumnezeu, care eu știu foarte bine că asta este călăuzirea Duhului Sfânt și Duhul Sfânt este Cel care mă călăuzește. Și încă o dată îți spun, orice lucru, ca să știu sigur că este de la Duhul Sfânt, toate le verific cu ceea ce este scris în Sfintele Scripturi. Și Duhul Sfânt este Cel care lucrează cu un om zilnic, cu lucrurile care El le învață din Scripturi, le amintește, uite, adevărul ăsta trebuie să-l faci, acela trebuie să-l faci, da? Iată, în felul acesta Duhul Sfânt lucrează. Giovanna Checiu zice, ce cuvinte să spun să primesc Duhul Sfânt și ce să fac? Giovanna, mi-mi pare că tu te-ai rugat deja, eu te-am condus în rugăciune. Dar cred că, Giovanna, problema ta e că nu ai luat o decizie deplină să-L urmezi pe Dumnezeu. Eu nu sunt sigur de asta. Dar cred că dacă tu rămâi așa mult timp în confuzia aceasta, cred că tu nu ai luat o decizie să-L urmezi pe Domnul Iisus de plin și nu petreci suficient timp în Scripturi. Cercetează profund Scripturile, Giovanna, ca să înțelegi bine, să ai o înțelegere bună. Așa, Leonardo Nițu întreabă, am o întrebare, știe cineva când va apărea Antichristul? După ce va avea loc evenimentul acesta al răpirii, da, Scriptura spune foarte concret ce se va întâmpla când va veni Antichristul. Înainte ca să fie Antichristul, vor fi aici pe pământ doi proroci care vor lovi pământul cu tot felul de urgii și asta va dura 3 ani și jumătate. La sfârșitul lucrării acestor 2 proroci, atunci va veni Antichristul. Va fi construit templul în Ierusalim, pentru că el se va așeza în templul din Ierusalim, Antichristul atunci. Deci da, sunt evenimente care sunt spuse bine în Scriptură și poți înțelege. Când vine acum, nu. Noi acum așteptăm răpirea sfinților. Noi așteptăm răpirea sfinților, răpirea noastră a credincioșilor. Ăsta e evenimentul pe care noi îl așteptăm cel mai mult. Ce se întâmplă cu copiii la venirea lui Hristos, Hristosului nostru atotputernic? Am pus un mesaj despre asta.
Credința copiilor este de mare valoare înaintea lui Dumnezeu. De aceea toți copilașii trebuie să se grăbească, să creadă în Iisus Hristos, toți maturii trebuie să se grăbească, să învețe pe copii despre Domnul Iisus Hristos și toți maturii trebuie să-i protejeze pe copii de cei care vin să-i abată, cei care vin să le pună pietre de poticnire copiilor și să-i abată de la Hristos, de la Dumnezeu. Sau vin să-i defaimeze pe copii. De aceea trebuie să depunem tot efortul să-i protejăm pe copii, să învățăm din Sfintele Scripturi ca să aibă și ei parte de răpirea Sfinților. Da, mai văd aici. Casa lui Corneliu din Fapte 10 au primit Duhul Sfânt înainte de a fi botezați în apă. Da, bineînțeles, după aceea au fost botezați în apă. Drăguț Benemin întreabă. În casa lui Corneliu, oamenii care au primit Duhul Sfânt, da, au primit înainte ca să fie botezați, dar vezi, toți oamenii aceia au fost foarte hotărâți să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos. Eu aș dori să procur Biblia pentru că este cartea cărților. Am dat adresa deja, Mădar. Am dat adresa. Da, eu nu mai pot face botezul. Ce pot face? Nu vrea nici păstorul meu să facă. Dar de ce, Giovanna? Nu știu care o fi problema. Este o problemă, înseamnă că păstorul tău ascultă ce îți spune păstorul. Este o problemă, că n-ar trebui în mod normal un păstor să oprească pe cineva care este foarte conștient și are credință sănătoasă și vrea să-L urmeze pe Iisus Hristos. Nu te va opri. Cred că este o problemă ceva, Giovanna, și trebuie să vezi, să identifici în ce constă problema aceea, din pricina căreia ți este oprit botezul. Dar botezul făcut în bazin, în biserică, nu este valabil. Cine a zis, Serena? Este valabil, Serena, botezul. Nu contează, nu vorbește Biblia despre noi. Nu știm, iată, de exemplu, temnicerul din Filipi. Unde știm noi? Zice, acasă la el a fost botezat. Unde? O fi fost botezat într-o vană, nu știu, la un râu alături. Nu știm unde. Într-o cadă a fost botezat. Nu știu cum. Nu contează lucrul ăsta. Este valabil. Cel mai important este credința. Elena, cel mai important este credința pentru botez. Dacă nu a fost făcut prin credința celui care s-a botezat, asta invalidează botezul. Deci iată, spune aici, pentru că ei nu înțeleg și spun că sunt prea mic, am 16 ani. De asta nu îți oferă botezul, pentru că ai 16 ani. Ei, atunci trebuie să insiști la ei, să le spui că ești foarte deplin conștient și vrei să te botezi prin credința ta, să-L urmezi pe Domnul nostru Iisus Hristos. Da. Iar Laurențiu pune întrebare, dar dacă ești copil ca mine, eu am 13 ani și dacă ar veni Hristos în această seară, nu este nimic pentru că sunt copil, Dumnezeu ține cont, dar dacă peste 18 ani și nu este botezat, nu mai ține cont? Păi, Leonardo, eu înțeleg că tu ești un copil bun care îl urmezi pe Dumnezeu, tu văd că vii continuu la aceste live-uri, tu vrei să-L cunoști pe Dumnezeu și mi-închipui că tu îți trăiești viața frumos cu Dumnezeu, Domnul să te ajute. Dacă zici că ai 13 ani și sper că în biserica ta vor discuta pastorii cu tine și dacă tu ai o credință sinceră și vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus Hristos, ei cred că te vor boteza. La Biserica Bunăvestirea din Chișinău s-au botezat mai mulți băieți, fete care aveau vârsta ta. Iată, de exemplu, fiica mea, Tica, care acum zilele acestea a născut, este căsătorită, acum are 29 de ani, dar ea s-a botezat la vârsta de 11 ani. Apoi David, tot pe la vârsta aceasta s-a botezat, Daniel s-a botezat puțin mai târziu. Deci eu cred, Leonardo, că tu ai o credință sinceră în Domnul Iisus Hristos, vrei să-L urmezi și atunci vorbește cu păstorii tăi. Dar așteaptă cu răbdare până când ei vor face botezul. Dumnezeu vede, Domnul Iisus vede lucrul acesta, contează credința ta și ascultarea ta de Dumnezeu. Da.
Hai să mergem. Vreau să mai văd ce întrebări. Da, tot Leonardo întreabă, frate, dacă hulești împotriva Duhului Sfânt, știu că nu se iartă acest păcat, dar mai poți să mergi în rai dacă ai hulit împotriva Duhului Sfânt? Păi știi cum, Leonardo, când mă întreabă un om despre aceea, că sunt unii oameni care ei cred că au hulit împotriva Duhului Sfânt și nu mai există nicio șansă pentru ei. Eu nu pot ști pentru oamenii ăștia, dar numai însăși faptul că oamenii aceștia mai pun întrebare, eu cred că mai este o șansă. Dacă ei mai pun întrebarea despre mântuire, înseamnă că mai este o șansă pentru ei, ei să vină la Dumnezeu, să creadă, să-L caute și cred că n-a fost chiar o hulă împotriva Duhului Sfânt dacă oamenii aceștia, ei mai vin și mai cer, mai doresc. Totdeauna i-am îndemnat pe oameni să vină și să-L caute pe Dumnezeu. Tot Leonardo pune întrebări. Da, am răspuns la întrebarea aceasta. Da, Madara întreabă. Este drept că în Biblie scrie să nu ucizi? Da, așa scrie. Una din cele 10 porunci spune așa. Dacă da, de ce e păcat să ucizi un om, dar un animal nu? Care e diferența între aceste două suflete? Nu înțeleg. Foarte mare diferența, Madara. Omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Este o foarte mare diferență între om și animal. Toate animalele au fost create pentru om, au fost date în stăpânirea omului, însă omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Atunci când cineva omoară un om, face un atentat la chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Următoarea întrebare. Încerc să văd care sunt următoarele întrebări. Aici, dar se pare că întrebări nu mai sunt. Bine, dragii mei, hai să vă spun aplicarea despre care v-am vorbit azi. Cred că ar fi trebuit să o spun mai înainte de a răspunde la întrebări. Deci aplicarea este așa. Care sunt ultimele 5 lucruri la care te-a îndemnat Duhul Sfânt să le faci? Și tu știi, ți amintești că asta ai recunoscut că a fost un îndemn de la Duhul Sfânt. Cum ai procedat cu privire la fiecare din lucrurile acestea 5? Și asta îți va arăta dacă tu ești un om care asculți din îndemnurile Duhului Sfânt sau nu asculți. Îți zic, dacă ți-ai făcut obiceiul să nu asculți, apoi începi nici să nu-L mai recunoști. Nu mai recunoști vocea Duhului Sfânt. Alt lucru este, te îndemn să faci o listă cu 5 lucruri pe care ți le-a spus pastorul sau mentorul tău în Evanghelie, învățătorul tău, ți-a spus să le faci. Și apoi, cum ai făcut lucrurile acestea? Asta îți arată ascultarea. Încă o dată spun, dacă n-ai învățat să fii ascultător, n-ai învățat ascultarea, oamenii care n-au învățat ascultarea, oamenii aceștia, ei nu pot trăi sub călăuzirea Duhului Sfânt. Nu pot să fie călăuziți de Duhul Sfânt astfel de oameni. Iată, aceasta este aplicarea care vă invit să o faceți, dragii mei, și mâine seară voi avea un mesaj. Mâine seară la ora 9 voi avea un mesaj pentru predicatori și învățători ai Bibliei, pentru că mâine seară vom învăța despre aceea cum se face și de ce este important să faci un calendar de predare sau de predicare a Cuvântului lui Dumnezeu și despre lucrul acesta vom vorbi. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să aveți o seară frumoasă în continuare. Pace multă vouă!